salutare! Astăzi mă voi juca pe mapa mea. Am lucrat foarte mult. Dar nu cred că am mai postat. Deci mă voi juca pe mapa mea. Fiindcă nu am ce face. Și vreau să mă mai joc și eu jocuri. Eu aici vreau să fac foarte plat. Aici am o fermă de XP. Să văd dacă mai funcționează. Nu știu. Aici era tot computerul meu. Mă întrebam unde era. Restul las aici. Deci astăzi voi face foarte plat. Am distrus de mai muntele. Bine că aveam beacon-ul ăsta lângă mine. Uite aici am distrus de mai muntele. Am făcut o statuie, dar am făcut-o de mult. Nu știu cum ai bine statuie. Asta e bine. Dar nu asta e acum materialul. Încerc să-ți bag pe litra. Da, bine. Mai bine mă duc la lansatorul meu de litre. Și până acest episod, nu știu de ce am eu să repet același lucru. Eu vreau să distrug munți ca să fie doar flat așa. Adică doar un teren mare. Până mai sus. Văd că nu mai nici rachete. Și așa arată toată mapa mea. Sunt câteva ferme care nu mi-au reușit. Aici am lucrat, cred că o săptămână, dar tot n-am terminat. Statuia asta doar o zi. Asta e mapa mea. Și a apărut un mare bug. Un bug. Da. Asta mi-a părut, s-a blocat pentru două, nu mai știu câte minute, un minut. S-a blocat Minecraft-ul și, cum să zic, mi-a făcut bloc, m-am teleportat în end. Am uitat să dau cu mine. Și n-am pus din aici. Trebuie să dau coroana asta cu mine. Nu vreau să fie verde. Sau, da. Aici am eu o fermă de sugarcane. Și un creeper. Bine. Aici doar atât am strâns. Că tocmai ieri am făcut. Da, ieri. Tocmai ieri am făcut ferma asta. Puteam asta. Deci un document despre asta e aplicat. Uite, aici am făcut prima dată ferma de... cum se numește? Da. Aici am încă o fermă de XP care tot nu funcționează. Aoleu, vreau să mor.
Dar nu funcționează. Orice fermă faci nu funcționează. Pentru nu știu câte motive. Că e pe Java fermele sau pe Bedrock, nu știu. Singura fermă care funcționează e de Sugar Cane. Ferma de XP, dar nu se spawnează niciun mob. Acolo, uite, aici este casa mea unde dorm, capul cu cristale. Ce arată? Aici țin eu cobblestone-ul. Aici țin eu dirt-ul. Dar uite că m-am împins. Și am pisicuțe, aici am bătut mult din ăsta. Aici am capul de dragon. Când m-am bătut eu cu oul de dragon. Da. Aici toate lucrurile care le am eu. Toate o să dorm puțin și am un mod ca să pară fix ca pe Java. Este puțin dubios. Asta-i. Să vă arăt câte litri am luat. Multe. Nu mai încurc eu shulker box-urile. În total am doar, deci 4 plus una de la mine 5. Am o litră enchantată, breaking mending și astea nu sunt enchantate. Dar nu știu pentru ce motiv. Nu mai pot pune enchanturi pe popor. Ești tu serios? Așa. Să vă arăt de ce am eu... Opa! De ce am eu o hartă pe una secundară. Ce mai vrei? Da, să vă dovedesc pentru ce am eu o hartă. Vedeți acolo că e într-un fel de căsuță? Nu-i casă, este un templu. Da, este un templu care eu mă gândesc să-l fac, să pun și sand pe lângă el. Să pun toate lucrurile care n-am nevoie aici. Aici sunt blocuri. Da, și ce să mai spun? O să fac o mică pauză și o să ajung la... Nu știu să vorbesc. O să ajung la templu. Din păcate nu mai am firework-uri. Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Doar am ăsta. Plec când se face ploaie. Uite, asta e toată lucrarea mea până acum. Mai am de făcut mai mult. Mi-am consumat deja 3 locuri. Asta să ia tot sângele ăsta. Dacă nu puteam despre aburez. Am mai găsit aburez. Am scos aproape tot temple. Nu știu unde iau așa toate lucrurile. Am văzut la cineva că lua cu asta
Vedeți? Dar e foarte tare update-ul ăsta din 1.17 sau cave-urile. Bă, mi-am aruncat-o.